Deci trebuie să vă spun ce era acolo, deci așa era omul ăsta și omorâse doi copii, cumva ducându-i pe la niște prăpăstii din astea și bineînțeles că dacă copiii erau de vreo 2 ani, oamenii au căzut în prăpastii, deci când a apărut el pe acolo și să facă anchete, am văzut extraordinar de negativ, dar noi l-am primit ca un element negativ ce era, am văzut, deci omul nu știa nimic. Nu știam, nu știusă și nici n-a știut vreodată. După aia spunea, băi, Ramatani, nu știi, aici e un Sanhedrin din ăsta, aici se optura lumea cu teoria asta Sanhedrin și România n-are voie să crească, România e ultima, poate să fac și Uniunea Europeană, și în Uniunea Europeană sau într-un apartament de lux este o ladă de gunoi. Asta e România, deci eu vă spun că eu nu cred asta, că lada de gunoi ar fi România. Asta era teoria lui Gheorghe Dumitreasa, a lui Zelembizi și a lui Borș. Atunci am aflat cine este Borș ăsta. Un om v-am spus, că tai cum zicea, este vorbit, este tai în gură, că abia aștept să plec din cloaca asta, dar ce era, deci era o fostă prostituată, s-a dusă, deci acel Borș care a dat aici un copil, care era conferențiar, care de fapt nici ăla nu știa nimic. Nici profesorul ăsta, Borș, nu știa nimic. Ei vedeam așa figuri monstruoase. Deci avea o prostituată luată dintr-un bordel și posiți, și soția, deci ei s-au făcut milă, cum era, nu era milos, vedi? Pur și simplu factorii din altă trădare de acolo, din județul Piatra Neamț, îi dăduseră o prostituată, o fostă prostituată ca soție, n-avea nici studii, n-avea nimic și asta era specialist în sex oral, alții ciudățenii din astea, deci sugeri de testicule și alte porcării. Deci era o supra-hiper-porcărie acolo, supra-hiper-porcărie în orașul ăsta, Piatra Neamț, jafuri, furturi, generau și ăștia anchete față, deci pe micul l-am văzut de atunci, pe tânărul micul cu săsă-și de-au tată, venea pe acolo și băi, soția matale are grada, dă și soții mele un grad și vrea și micul ăsta acolo. Eu mă uitam, până la urmă l-am amenințat și pe ăsta tata, eu te pot distruge, că matale ești ofițer vechi. Deci ăsta era acest Micu. Micu, deci n-avea școală, deci Micu n-avea școală, v-am spus, au apărut până aici, până un timp până n-am dat niște telefon la Comitetul Central. Deci ăsta era Micu, tot un gunoi din ăsta uman, furat contractii, cu chevlar, cum zicea, soția lui tot nimic, nu știa, absolut nimic, avea vreo 2 clase, deci eu am comparat față de mama, știam mult mai mult, deci Micu față de tata, nu știa nimic ca ofițer, ca și era el.